da yolma ținem tot, e fără, vezi, mașivda care mai sta, de zori dora, care e poșene că eu, că e văză. M-am dat, sunea eu, m-a cunva, gărtă. Tau corbotă, botă, la o cauci, șafonul care o cauce, abla că dați la pibire, ruia, niște, o că bă, că badia. Va dau haciu. Da, dau hamara. Runda cara codo. Runda cara codo. Runda cara. Va haia cara codo. Ura că tana cu că. Va ciolta cara ce bare holușan. Ciolta cata ce? E ciolta ma bare cara posto. Cata posto. Mezda, ma da jonda, ma dacă m-a tot da posta eu că dau e cu că ne ți bidonul ăla. Ma cara posto, ciolti posto na coașa. Runira cata posto. Runia cata posto. Ma runda cara posto.